Salut, bine v-am regăsit. În acest video facem o analiză a piețelor financiare, dar și a economiei. Ne vom uita la ce este acum, în momentul de față, în 2022, dar și la ce ar putea fi până în 2025-2026. Vom analiza acum ce a zis Jerome Powell în ultima sa conferință de presă, în care a mărit rata dobânzii de referință cu un 0,75. Desigur, ne vom raporta și la inflație și la șomaj, cum sunt în momentul ăsta și cum vor evolua. Vom vorbi și despre o posibilă recesiune, când mă aștept eu la recesiunea respectivă sau dacă îmi păstrez ideea pe care o aveam în februarie 2022, în care ziceam că recesiunea va veni la început de 2023 sau mi-am schimbat această părere. Vom vorbi și despre capitulare, momentul capitulării, cum să ne dăm seama de acea capitulare și cum să ne poziționăm în piețe. Este un video foarte important, de aceea v-aș ruga să dați share acestui video cu câți mai mulți oameni, prieteni, familie, oricine considerați voi că ar trebui să înțeleagă acest concept de macroeconomie, acest concept de piețe financiare și cum să se poziționeze în ele, deoarece despre asta este vorba. Trebuie să știm și noi ce se întâmplă aici pentru a ne poziționa în aceste piețe, pentru a capitaliza cât mai mult și mai mult și mai mult. Bun, din nou v-aș ruga, dacă sunteți aici și priviți acest video, să loviți butonul de like și mai mult de atât, vreau să lăsați un comentariu pe acest video. Nu contează că n-ați lăsat comentarii la videourile trecute, v-aș încuraja să lăsați unul acum, deoarece o să răspund la toate comentariile. Vreau să văd 15.000 de vizualizări cu 15.000 de comentarii și eu promit că răspund la fiecare comentariu în parte. Orice îți trece prin cap, orice consideri tu pertinent după ce vezi acest video, fie lași comentariul la început, fie la final, fie chiar două, la fel și like-ul, fie lași acum dacă îți place și ești aici de ceva timp, fie poți să lași la final după ce vezi toată prezentarea pe care v-am pregătit, deoarece este o prezentare destul de stufoasă. Trecem prin multe piețe financiare, trecem prin macro, trecem prin previziuni de piață date chiar de Fed și vom analiza și cu ochii noștri ce se poate întâmpla și voi da desigur și opinia mea. Înainte de asta, știți foarte bine că avem un sponsor pe acest canal de YouTube, Trade Sylvania. Dacă vreți să faceți cont la ei, aveți jos un link de afiliat care vă poate duce pe pagina respectivă. Este foarte important să faceți cont cu acel link, deoarece aveți undeva până la 40% șterse fiurile de pe platforma lor când tranzacționați dacă faceți cont cu acel link. Acolo găsiți, desigur, destul de multe criptomonede pentru România, undeva la 56 de criptomonede. Puteți depune și în lei, puteți retrage și în lei, aveți foarte multe lucruri, dar vă las pe voi să vă jucați cu această platformă. Noi trecem la lucrurile care ne interesează și nu mai pierdem vremea. 3, 2, 1, asta este prezentarea pe care eu o ofer, dau share acestei prezentări cu voi, da? O împart cu voi. Am stat destul de mult timp să mă gândesc la această prezentare și să o pun în acest format, dar cred eu că voi apreciați, mai ales că în trecut am văzut extrem de multe comentarii și extrem de multe like-uri la videourile precedente în care vorbeam despre fix acest subiect macro. Bun, deci aici facem analiză macro 2022-2025 by eu, Daniel Niță, și desigur îl vedem aici pe Jerome Powell, șeful Fed undeva din 2018, cred că este al 16-lea șef al Federal Reserve din Statele Unite și știm foarte bine că a urcat rata dobânzii de referință cu 0,75%. Așa că hai să nu mai zăbovim, să intrăm în prima etapă, în prima bulinuță de aici și să vedem ce a zis Jerome Powell, deoarece este important să vedem. Dăm prezentare aici ca să vadă foarte, foarte bine și dăm un mic zoom spre această prezentare ca să vedem exact concret. Ce a zis Jerome Powell? A zis așa: ridicăm rata dobânzii în septembrie cu 0,75 și cu încă minim, mare atenție aici, 1,2% până la final de an. Depinde foarte mult de datele economice, adică se vor uita din nou la inflație, despre care vorbi imediat, se vor uita foarte mult la șomaj. Am mai zis așa: nu o să ne oprim până când inflația nu ajunge înapoi la 2%, un target destul de optimist, aș zice eu, pentru Fed.
Șomajul este încă scăzut și economia este încă puternică. Foarte important, cheie pentru această prezentare este șomajul, după cum am mai zis, dar o să mergem separat și la șomaj și o să vă explic de ce este cheie. Aterizarea soft nu mai este așa sigură, noua generație trebuie să poată cumpăra case mai ieftine, deci ne așteptăm la un crash pe real estate, nu? Pe partea asta de locuințe, după ce ne zice aici Jerome. Prețul mărfurilor, commodities, pare că este la un top, deci din nou se așteaptă la o cădere pe aceste commodities, pe aceste mărfuri. Când inflația va începe să scadă, oamenii se vor simți mai bine, ne zice aici Jerome Powell. Inflația PCE încă mare și la asta se uită Fed, am mai vorbit despre asta, chiar dacă CPI este în scădere și o să vă explic imediat și diferența dintre cele două, poate nu o știți. Stabilitatea prețurilor este cheie, ne zice Jerome aici, și facem toate aceste demersuri pentru a reseta prețurile și ne-a pregăti pentru următorul ciclu de urcare. Multă lume nu a observat treaba asta, deoarece foarte multă lume a luat totul bearish, dar nu a observat fix acest lucru, deoarece Jerome ne-a cam zis că ar trebui să ne pregătim. El face toate treburile astea, strânge lațul în momentul de față pentru a menține acest sistem economic cum este în momentul de față jocul, da? În acest sistem pe care o să vi-l explic un pic mai târziu. Deci asta ne-a zis Jerome în la conferința de presă pe care a avut-o acum câteva zile și pentru mine totul este mai clar în momentul de față. Cât de clar vă voi prezenta imediat. Bun, inflația. Hai să mergem un pic pe partea asta de inflație și avem aici inflația CPI și CPI. Da? Hai să vedem care este în primul rând diferența dintre cele două și dăm un zoom aici, imediat. CPI se referă la Consumer Price Index, măsoară modificarea lunară a prețurilor plătite de consumatorii din SUA. Biroul de Statistică a Muncii BLS calculează CPI ca medie ponderată a prețurilor pentru un coș de bunuri și servicii reprezentativ pentru cheltuielile totale ale consumatorilor din SUA. PCE, Personal Consumption Expenditure, măsoară modificările prețurilor bunurilor și serviciilor achiziționate de consumatori în scopul consumului, excluzând, vedem aici, alimentele și energia. Cam asta este diferența fundamentală dintre aceste două. Inflația CPI este în scădere și o vedem aici de la 8,5 la 8,3, asta ar trebui să fie cât de cât bullish, nu? Având în vedere că e atât de mare, totuși nu e așa bullish în luna august, dar nu este suficient. Targetul este 2%. Inflația PC este problema și de asta Fed nu lasă piciorul de pe accelerație. Aceasta atingând 6,3% year over year, la ultima citire în iulie, sub așteptările pieței. Deci asta este problema de fapt în momentul de față, această inflație CPI. PC, da? Bun. Șomajul, care am zis că este cheia. Deci șomajul este cheia în toată treaba asta. Rata șomajului este încă scăzută la 3,7%. Din acest motiv, Jerome Powell își permite să crească rata dobânzii de referință. Deci ei în momentul de față se leagă de acest șomaj, despre care vom mai vorbi. Este cheie pentru această prezentare. Ca Jerome să oprească această creștere, șomajul trebuie să urce peste, atenție mare aici, 4,4%, care inevitabil, și aici este doar opinia mea personală, care inevitabil va duce la un consum mai mic și inflație mai scăzută. El vrea ca șomajul să crească și ne-a zis asta. A zis că în momentul de față, dacă vrei să te angajezi, ai cam 2 posturi pe angajat și ar vrea să reducă măcar la un post pentru un angajat, da? Deoarece în momentul de față cei care vor să se angajeze au un plus și poate să ceară cât mai mulți bani și de aceea dacă cei care au companii dau banii respectivi, înseamnă că sunt bani în economie și inflația este mare, deoarece consumatorul se poate duce și are banii respectiv să consume cât mai mult, nu? Zic eu că face. Deci el vrea ca șomajul, chiar dacă va fi dureros, și a zis că va fi dureros pentru americani, el vrea ca șomajul să crească, da? Dacă șomajul crește, desigur, știm foarte bine, inflația ar trebui să scadă, dar există o problemă pe care vă explic imediat în momentul când șomajul crește, când mergem la următoarea etapă. Bun. Mergem mai departe aici, am terminat cu prima parte, dăm exit și mergem la următoarea parte. Previziunile economice, deoarece aici e foarte, foarte interesant și hai să dăm pe prezent din nou. Deci vedem aici previziunile economice nu făcute de mine, ci chiar de Fed. Deci Fed-ul, ultima dată când a avut o previziune economică a fost în iunie. Deci în iunie și ne vom uita ce credeau în iunie și ce cred ei acum. Deci asta este undeva din 21 septembrie 2022, da?
Și vedem aici că în iunie, de exemplu, pe rata șomajului, ei se așteptau aici în iunie, vedem, da, zona asta de iunie, hai să dăm un pic zoom, la 3,7%. Acum s-au răzgândit și au zis că 3,8 ar fi targetul până la final de an. Da, deci ține minte treaba asta de aici. Apoi au zis că PCE, vedem aici, era 5,4, de fapt în iunie era 5,2, acum este 5,4. Core PCE, vedem aici de la iunie 4,3 la 4,5, deci și-au crescut previziunile cum ar veni la modul negativ. Federal Fund Rate, adică rata dobânzii de referință, până la final de 2022 ei se așteptau să fie cât 3,4%. Acum am crescut-o cu un procentaj, se pare. De ce este importantă treaba asta? Deoarece ei au previziuni și pentru 2023 și pentru 2024, dar și pentru 2025 și chiar mai mult. Vedem aici longer run, adică pe mai mult timp până chiar în 2028, cam asta înseamnă. Și ne vom uita imediat la ele, dar v-am pregătit eu aici un rezumat. Bun. Deci rata dobânzii de referință în momentan în prezent, în 2022 și ne uităm cu un zoom pe partea asta, este între 3 și 3,25%, asta este momentul de față. 2022 până la final de an a așteptat 4,4%, înseamnă încă plus 1,15-1,4% creștere în următoarele două ședințe. Adică un 0,75 noiembrie și un 0,5 în decembrie ar fi pe masă. Chiar poate mai mult dacă inflația CPI plus PCE nu scade. Da? Deci dacă astea două nu scad, putem vedea chiar mai mult. Dacă CPI plus PCE nu scad, putem vedea mai mult de atât. Deci la asta ne așteptăm cam în noiembrie, încă un 0,75, iar în decembrie un 0,5. Poate să fie chiar, ar putea fi invers, adică să vedem în noiembrie 0,5 și în decembrie 0,75, dar nu cred. Ne-a dat semnalul deja Jerome că nu va lăsa piciorul de pe accelerat, deci cred că vom vedea și în noiembrie un 0,75, chiar dacă avem alegerile. Da? Bun. Vedem aici 2023, ei prognozează un 4,6% pe rata dobânzii de referință aici, dar în 2024 3,9%. Upsi-dupsi. Deci Fed-ul se așteaptă ca rata dobânzii de referință să înceapă să scadă de-abia din 2024. Asta este un punct important, deoarece ne dă un hint, da? Ne arată cumva un pic viitorul, la ce ne putem aștepta. Șomajul pe de cealaltă parte, vedem aici în 2022 3,8%, iar în 2023 se așteaptă la un 4,4%, iar în 2024 vedem aici tot 4,4%, 2025 îl vedem în scădere. De ce este important acest 4,4%? Vă explic asta imediat. Da? Deci despre asta era vorba aici. Recesiunea. Hai să mergem la partea de recesiune. De ce șomajul este cheia? Ce urmărim pentru confirmarea recesiunii? Rata șomajului să treacă de 4,4% și ne-a zis deja, da? Jerome ne-a zis deja când se așteaptă Fed-ul ca șomajul să urce spre 4,4% anul viitor, deci 2023. Deci este important. Hai să vedem aici ce s-a întâmplat în trecut când am avut recesiunea asta cu șomajul. Păi putem vedea aici în 1975 când șomajul a scăzut sub 4,5, s-a dus aici sub 4,5 și a urcat înapoi peste 4,4, am avut recesiune. Putem să vedem la fel și aici, în zona asta din 1995-2000, da, din 2000, în care am avut dot-com bubble, la fel, am scăzut sub 5%, ne-am dus aici undeva spre 3, când am urcat peste 4,4% aici în regiunea asta, bam, din nou recesiune. Hai să vedem aici, în 2008. În 2008 la fel, șomajul destul de scăzut, l-am văzut aici în zona asta sub 5% undeva, a fost cred că undeva la 4%, când a urcat peste 4,4%, papa, la revedere, încă o recesiune. Da? Ce am văzut aici în iunie 2020, da, în 2020, în zona asta de aici din 2020, când am avut pandemia, la fel a scăzut destul de mult, a fost la, cred că undeva spre 2%, da, deci 2% și apoi a făcut asta. Dar știm foarte bine, în 2019 s-a întâmplat asta, apoi în 2020 am avut o mică recesiune în care șomajul s-a dus la 14,7%. Acum,
el este undeva la 3,6, vedem aici în iunie 2022, acum este la 3,7. De aceea, istoria ne spune că din dată ce șomajul va urca undeva spre 4,4%, vom avea o confirmare de recesiune. Bam, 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 doamnelor și domnilor, primul lucru la care ar trebui să ne uităm este șomajul. Când va urca spre 4,4%, suntem mai aproape de o confirmare a recesiunii. Ok, mai departe, ce mai este important aici? Avem yield curve despre care vorbeam, dacă mergem aici. Yield curve inversion să treacă pozitiv între obligațiunea de 2 și de 10 ani. Vreodată când astea se inversează, am avut recesiune. Nu chiar de fiecare dată, dar vedem aici are un procentaj destul de bun, cam de 80% din ce am calculat eu. Putem vedea aici în 2000, bam, a fost inversiune între obligațiunea de 10 ani și cea de 2 ani și după ce a urcat în pozitiv, am avut din nou recesiune. La fel și aici în 2008 am mers în partea negativă, am stat în partea negativă o perioadă, când am urcat înapoi spre pozitiv, din nou am confirmat recesiune. Ce se va întâmpla acum? Păi acum suntem la fel ca în cazurile precedente, la fel ca în 2000, la fel ca în 2008, suntem la negativ, adică am avut o inversiune între cele două, primul semnal că ar urma o recesiune, dar de obicei urmează în următorii 2 ani, nu imediat, da? De aceea am și zis în februarie, mă aștept la recesiune în 2023, numai devreme uitându-mă la acest indicator pe care și voi puteți găsi chiar pe trading. Deci aici ne așteptăm ca asta să vină în partea pozitivă, să treacă de 1%. Și această corelare să fie măcar 1 la 1, da? Între cele două, chiar pozitivă, atunci din nou ne putem aștepta la o confirmare de recesiune. Ok, mai departe, top în piața imobiliară, după cum vedem aici, și asta cred că urmează un top în piața imobiliară, cred că l-am văzut deja. Crescând această rată a dobânzii de referință și băncile la rândul lor nu mai pot da credite ieftine, chiar și în Olanda, chiar și în UK, dar am văzut și în România, cresc destul de mult aceste dobânzi, adică nu mai te poți împrumuta ieftin și asta este o problemă, deoarece oamenii nu se mai pot împrumuta. Dacă nu se mai pot împrumuta, înseamnă că nu mai poate să cumpere casele respective, având în vedere că cererea o să fie sub demand, e destul de clar că casele vor începe ușor să pice. Și v-am mai zis ceva, și asta probabil se va întâmpla în următoarele 6 luni de zile, cel puțin asta aproximez eu, și atunci vom vedea din nou toate astea acumulate, ducând spre o confirmare a recesiunii undeva în Q1 2023, atunci ar fi indicat să-ți închiriezi dacă ai o casă, deoarece chiriile probabil se vor duce to the roof, adică se vor duce destul de sus, cel puțin în prima parte. Asta s-a întâmplat și în trecut, deoarece oamenii trebuie să stea undeva, nu? Adică nu mai își pot cumpăra casa respectivă, dar trebuie să stea undeva și unde stau? În chirie de obicei și de obicei în primele 3 luni bubuie chiriile, după ce cad prețul acestor case, care din nou este o oportunitate destul de masivă. Cred că va veni pe partea asta de real estate în următorul an jumate, la fel și pe piețe în general. Bun. Deci cam asta să ne uităm pentru confirmarea recesiunii, rata șomajului care este cheie, dacă se duce spre 4,4, deja ne frecăm mâinile. Top în piața imobiliară și yield curve inversion să treacă pozitiv, deoarece multă lume se uită doar să treacă negativ, gata, urmează recesiunea, nu. La 2 ani distanță, de-abia după ce trece înapoi pozitiv, atunci putem confirma o recesiune. Bun, mai departe. Totul clar până aici. Piețele financiare, aici o să zăbovim ceva, o să încerc eu să fac această prezentare cât mai compactă, dar o să zăbovim ceva aici. Începem cu, desigur, Bitcoin și vom analiza Bitcoin, bursa americană, DXY plus Forex, mărfuri, metale și 10-year Treasury Yield Note. Ok, începem cu Bitcoin, nu mai zăbovim și vedem asta aici, multe date aici, le luăm pe rând pe fiecare. Hai să vedem ce am zis aici. Bitcoin se află în al 4-lea ciclu de bear market, dacă excludem topul fals din prima parte a anului 2013, după cum urmează 2011-2012 unde a scăzut 93%, 2013-2015 unde a scăzut 85%, 2017-2018 unde a scăzut 84% și acum în 2022-2023 posibil, unde momentan ne aflăm la o scădere de numai 74%. Și o putem vedea aici reliefată de mine destul de frumos. Da, astea sunt scăderile din toată viața pe care Bitcoin a avut-o până acum. În momentul de față ne aflăm destul de clar aici la un minus 74%. Ok, mergem înapoi și vedem ce am mai zis aici.
Chiar dacă Bitcoin a scăzut sub media mobilă de 200 de săptămâni, linia roșie, și a rămas acolo mai mult de 2 săptămâni pentru prima dată în istorie, plus faptul că a scăzut sub maximul precedent, pentru prima dată în istorie din nou, nimic fundamental, cel puțin din opinia mea, nu s-a schimbat cu Bitcoin. Bitcoin este același și la 19.000 și la 69.000 de dolari. Chiar mai mult, adopția este în creștere de la an la an. Ce este diferit în acest ciclu este și de ce cred că Bitcoin ar putea să scadă sub minimum creat de la 17.600 este macroul despre care discutăm acum, economic, care nu favorizează asset-uri de risc precum Bitcoin, deoarece în momentul de față piața vede Bitcoin a un asset de risc, ne place, nu ne place, asta este realitatea. Și revenind aici putem vedea media mobilă de 200, linia roșie în care Bitcoin nu a scăzut și nu a stat mai mult de 2 săptămâni, a stat aici un pic vreo 2 săptămâni și a urcat peste, acum ne aflăm destul de multe săptămâni sub această zonă, plus că Bitcoin nu a mai scăzut sub ultimul minim, de aici în momentul de față a făcut-o, ultimul minim era undeva la 19.000 și ceva, da? Deci se întâmplă câteva lucruri diferite, dar în medie Bitcoin vedem că ia măcar 84%, chiar mai mult, momentan se află la un 74%, deci nu este încă la un final, da? Părerea mea că nimic nu este diferit încă cu Bitcoin. Lucru de urmărit pentru subsol, capitularea în range-ul explicat, halving-ul din 2024, recesiunea, confirmarea recesiunii, 10-year treasury despre care vom vorbi imediat, top în același timp cu Bitcoin care capitulează și vom vorbi imediat și despre asta. Internet versus crypto adoption, vedem aici că merg pe aceeași traiectorie, adopția internetului cu adopția Bitcoin, merg cam în aceeași traiectorie în momentul de față, dar desigur acum ar trebui să fie un pic în scădere deoarece ne aflăm în bear market. Și mai vedem aici ceva interesant, unde aproximăm o capitulare și am zis aici, având în vedere recesiunea încă care nu este confirmată, putem extrapola că Bitcoin ar putea din nou capitula în 2023, poate chiar anul ăsta, depinde foarte mult ce se va întâmpla la nivel macro, cu un procentaj de scădere între 80 și 85% care ar putea duce prețul între 10 și 12.000 de dolari. Chiar am zis eu că chiar putem vedea un nou Black Swan cu o capitulare un pic mai jos și am pus un range aici un pic mai aprig un pic pentru Bitcoin, chiar spre zona de 8.000 de dolari. Aia văd un maxim de capitulare pentru acest ciclu pentru Bitcoin de piață, ok? Deci nou, dacă ar lua un minus 85% ar duce prețul spre zona asta de aici, undeva la 10.000 de dolari. Clar până acum, mergem mai departe deoarece mai avem extrem de multe lucruri de vorbit. Bun. Următoarea este bursa americană. O luăm aici, bam, bursa americană. Nu ezitați să loviți butonul de like dacă vă place ce auziți aici. S&P 500 sau, mai bine zis, Standard & Poor. Bull market de peste 10 ani care a dus la o urcare de peste 334% din 2011. Se pregătește pentru încă un ciclu de bear market având în medie scăderi de până la 50% de la top, dacă vedem cazul din anii 72-75 unde a înregistrat o scădere de 49% în 2000-2002, unde a scăzut 50,5% și 2008-2009 unde a scăzut 57%. Așteptat ar fi ca o capitulare să urmeze în 2023 spre regiunea de 2000-2400 COVID low, unde avem și media mobilă de 200 de luni, linia roșie, orice sub linia roșie oportunitate rară. Și hai să vedem aici de ce este o oportunitate rară, deoarece a scăzut doar de câteva ori sub media mobilă de 200 de luni, linia roșie pe care o vedem aici. Dacă ne uităm din trecut, am mai avut aceste capitulări și pentru bursa americană, minus 49% în 74, vedem aici în 1986, bam, același lucru, minus 33,4%, vedem aici minus 50,56% în 2000, nu? Dacă mergem un pic mai jos, da, între 98 și 2002, vedem capitularea asta deci de 57%, ne amintim, cred că mulți dintre noi în care am avut criza financiară din 2008 și acum dacă ar face ceva similar, adică în medie un 50%, ar duce prețul aici în zona asta, între 2000 și 2400, n-ar fi deloc exclus pentru bursa americană să capituleze, după cum arată macro în momentul de față, dar aia este oportunitate. Bun, mai departe. DXY plus Forex, aici o să vă șocați ce există aici, hai să vedem. Bum, vă explic imediat ce este aici, dar să începem cu titlul. Cash is trash, dar cash is king, care este adevărată. Adică cash-ul, banii sunt un gunoi, dar sunt și rege în același timp. Cum vine asta? Și vedem aici, îl vedem pe Ray Dalio, dacă mergem pe zona asta. You lose buying power, adică pierzi puterea de cumpărare în fiecare zi. Cash is trash, avem aici 1971 și vă explic imediat cum merge tot acest sistem economic în care ne aflăm în momentul de față și de ce bogații devin și mai bogați și de săraci devin și mai săraci. Dacă privești acest video, poate
poate tinzi să înțelegi mai mult despre treaba asta și să fii mai mult în partea asta de bogați decât în partea asta de săraci. De asta și fac acest video, pentru a înțelege de ce. De ce dolarul este trash, cum zice Ray Dalio, pe termen lung, de ce este king, de ce este și rege în același timp și de ce pierde puterea de cumpărare și cum ne putem poziționa și de ce bogații întotdeauna se poziționează în asset-uri pe termen lung. Bun, vă explic imediat. Facem aici ceva frumos. Bun, dăm prezentare încă o dată. Ieșim de aici și mergem mai departe. Dolarul e în creștere în momentul în care incertitudinea economică globală, atunci este el în creștere. Deci când este incertitudine economică globală, atunci dolarul crește. Dolarul este rege în recesiuni, de asta este rege. Lichiditatea este cheie. Deci în recesiuni, toți ăștia care au investit în toate aseturile astea care s-au dus la cer, poți să le zici bogați, oportuniști, balene, cum vrei tu. În momentul de față, când s-a schimbat traiectoria macroeconomică, în care Fed-ul nu mai vrea să facă quantitative easing, adică nu mai printează bani din neant, cum a făcut în ultimii 2 ani, ci strânge lațul, strânge balance sheet-ul în momentul de față, scoate bani din economie, destul de clar care a fost semnalul. Semnalul pentru ei a fost ne ducem în dolari și am văzut asta pe DXY, despre care vorbim imediat. Dolarul este trash pe termen lung, adică este gunoi, cum ne-a zis Ray Dalio, pierde putere de cumpărare în fiecare zi. Peste 80% din totalul de dolari aflați în circulație s-au printat între 2020 și 2022, numai la asta dacă vă gândiți. Numai dacă vă gândiți la... Deci 80% din banii care sunt în circulație în momentul de față, poate a mai scăzut un pic procentajul cu timpul, dar acum vreo câteva luni era undeva la peste 80%, da? Care s-au printat, sunt în circulație în momentul de față între 2020 și 2022. Wow! Wow, wow, wow. Când se printează bani, destul de calcul, sunt mai mulți bani în economie, cu atât valoarea lor scade, nu? Dolarul este rezerva monetară internațională, de asta își permit să printeze bani și nu avem inflația la 50%. Deoarece toate celelalte țări, când pățești ceva, banc se repliază în dolar, deoarece este, după cum știm aici, cea mai importantă rezervă monetară internațională. Petrolul se tranzacționează în dolari. Și știm foarte bine cine controlează petrolul, controlează cam tot în momentul de față pe planetă. 57% din DXY este euro, asta de ținut minte. America nu vrea un dolar puternic pe termen lung. Nimeni nu vrea un dolar puternic pe termen lung, deoarece trade-ul nu mai este profitabil și am văzut acum cum toate aceste monede naționale încep să cadă, deoarece dolarul a luat o razna și Americii nu-i place deloc acest lucru, credeți-mă, nu-i place. Nimănui nu-i place acest lucru. DXY inevitabil, am zis aici, o să scadă, având în vedere ce am zis mai sus, că nimeni nu vrea un dolar puternic, o să scadă cum a făcut și în trecut. Vezi cazul anilor 76, 85 și 2002. Dar până atunci, nivelul de 118-120 este în cărți, unde prevăd și topul, ok? Deci aici prevăd topul și mergem aici pe DXY rapid, indexul dolarului, da? Deci aici prevăd eu topul în zona asta, după cum observăm s-a mai întâmplat și în trecut ca DXY-ul să crească masiv. De obicei, pe incertitudini economice masive, toate celelalte țări își văd moneda că se destabilizează, văd riscurile din piață, destul de clar că se repliază în dolar, nu în moneda lor națională. Da, vedem aici cazul 76, când s-a dus la cer și am avut inflație și aici destul de mare, știm foarte bine cazul Paul Volcker, da, chiar aici spre 85, vedem că inflația a fost stabilită de Paul Volcker prin regiunea asta pe aici, a căzut destul de rapid. Am văzut aici cazul în martie 2002, în care am avut din nou recesiune și am avut dot-com bubble-ul, la fel a căzut destul de agresiv și avem cazul ăsta de acum în care inflația la fel este destul de mare, la un nivel destul de ridicat. Rata dobânzii crește și vedem aici, ăsta este targetul 117-120.6 give or take pentru a vedea un top. Poate să meargă și mai sus, doar timpul mă va contrazice dacă acest DXY va merge mai sus de regiunea asta, dar targetul este destul de clar, știți foarte bine, de aici, din regiunea asta, de când am făcut subsol, da, aici ziceam că ăsta este dublu subsol și avem target măcar 110. Am atins 110, am atins chiar 114 zilele trecute, acum cred că vedem și zona asta de aici atinsă, dar aici cred că inflația se va domoli, macro se va schimba un plic, poate nici războiul nu va mai fi și atunci vom vedea o altă față, ok? Bun, să mergem mai departe. Ce mai avem aici? Ce mai avem aici important? Euro, USD și apoi despre dolar? Nu, hai să terminăm cu dolarul.
WTF, adică ce naiba s-a întâmplat în 1971 și de ce este important? În 1971 Nixon, președintele Americii de pe atunci, pe care îl vedem aici, a scos dolarul de sub gold standard, de sub standardul aurului. Adică în trecut, până în 1971, orice dolar era bazat pe aur, pe 1 gram de aur și nu se putea printa la infinit. Și eu consider această etapă din viața acestei societăți un furt. Cel puțin așa o consider eu. Da? De ce? Deoarece de atunci bogații au devenit și mai bogați și săraci au devenit și mai săraci. Atunci gap-ul a luat-o razna. Cei care au înțeles cum se joacă acest joc au făcut miliarde, trilioane de dolari. Cei care n-au înțeles au rămas sclavi acestui sistem. De atunci, din momentul ăla în care Nixon a decis, da? O decizie foarte critică pentru ce a urmat în această paritate a dolarului, da? În această epocă a dolarului. Și vedem aici, dacă ne uităm ce s-a întâmplat în 1971, vedem aici destul de clar, electricity, food and fruit, adică fructele, electricitatea și mâncarea au luat-o razna ca prețuri, au luat-o razna rău de tot, inflația de aici a plecat, până atunci oamenii erau mai echilibrați, societatea era mai echilibrată, nu era un gap atât de mare între bogați și săraci. Bun. Deci asta s-a întâmplat, știm foarte bine, de aici a plecat totul, de aici a plecat inflația, de aici a plecat toată această mârșevie de sistem în care ne aflăm în momentul de față, în care se printează bani la infinit, mai mulți decât este nevoie. Da? Asta e destul de clar și tot sistemul ăsta de creditare este sortit la un moment dat eșecului dacă oamenii se vor trezi. Când se vor trezi, asta nu știu să vă zic. Avem aici două parități importante. Euro-USD. Euro-USD, îl vedem la 0.97, cel puțin când am făcut acest print, era la 0.97, s-a dus la 0.96 între timp, da? Deci l-am văzut undeva la 0.96. Am luat o decizie, știți foarte bine că aici mi-am mutat majoritatea banilor pe care aveam în dolari și am făcut asta public. Acum 20%, după caz, da? Aici la 0.96 am trecut 20% din dolari în euro. Dar mai avem aici o zonă în care mă aștept să fie sub sol, adică nu mă aștept să fie aici. Mă aștept să fie undeva între 0.87 și 0.82. Aici mă aștept eu să fie de fapt sub sol, având în vedere că DXY mai are un pic de urcat. Aici vorbim imediat și despre RON versus dolar, deoarece este important și acolo, ok? Deci aici m-aș aștepta, avem probabil aici un mic subsol pe termen scurt, dar cred că aici vedem în 2023, în zona asta de aici putem vedea un subsol și atunci o redresare un pic mai frumoasă. Dacă și Banca Centrală Europeană își revine un pic să ridice rata dobânzii de referință un pic mai agresiv și să ia hățurile în mână, atunci putem vedea o redresare a euro. Nu cred că euro va dispărea, cum zice toată lumea, cred doar că este într-un ciclu și cum v-am zis, 56% din DXY este euro. Bun, mai departe, RON-ul. Înainte să vă arăt acest RON pe care îl vedem aici, la ce mă aștept eu de la el, când este următorul top pentru RON în comparație cu dolarul, vreau să vă aduc aminte de ceva, poate mulți dintre voi nu știți. Și vedem aici. 6 mai 2019, post by eu, Daniel Niță, vedem aici, pentru pasionații de Forex, cum văd eu situația USD-RON, ăsta a fost un post pe Patreon din 2020, cam același lucru ziceam. USD-RON pare că se îndreaptă spre un dublu top formation, dacă prețul va ajunge spre 4,39 lei, posibil să se întâmple. Consider că o corecție trebuie să urmeze și o retragere spre 4 lei inițial, urmând ca în final să testăm 3,8. Aici o să cumpăr USD pentru următorii 3-4 ani în care văd ca prețul să treacă de 5 lei. Câți m-au făcut nebun pe live-uri? Cred că nici nu știți. Băi, ești nebun, Daniel, cum să atingă 5 lei? E imposibil așa ceva, bla bla bla. Așa scenariul se va invalida dacă USD trece de 4,4. Asta vorbeam că dacă poate nu mai atinge 3,8. Spor and stay safe. Și vedem aici încă ceva. Dacă mergem în stânga, că am mai dat un update, îl vedem aici, da? Și am mai zis așa, am zis atenție pe RON USD, prețul începe să scadă și este posibil ca până în toamnă, asta era cu vreo 2 ani, să-mi atingă targetul de 3,85 de lei și am pus aici un print pe care îl vedeți. Și apoi am mai zis, asta era cu 3 ani, acum 2 ani, încă o dată targetul de 3,85 nu a fost atins, a fost 3,9 și ceva, unde am și cumpărat și nu cred că va mai fi atins vreodată, deci asta puteți vedea aici în colț, da, de tot, scrie acum 2 ani.
ani. Am zis că nu cred că va mai fi atins vreodată, dar cea de 5 lei va fi atins. Am zis până în 2023, acum că a spart 4,4 lei, cred că vom vedea 5 lei în 2021-2022. Ok? Deci am zis asta în trecut, să zici că nu, este și pe live-urile din trecut, sunt multe chestii și pe live-urile din trecut. Dacă vreți să înțelegeți momentul în care am zis că recesiunea va veni în 2023 Q1, uitați-vă la live-urile din februarie anul acesta. Bun. Acum, analizând asta ce am văzut aici, putem să vedem un top. Vedem aici că a urcat 54% chiar în 2008 în recesiunea precedentă, a mers undeva de la 2 lei până la un 3,1, adică nu este nimic extraordinar pentru acest leu să piardă putere de cumpărare în fața dolarului. Putem aici 28%, aici 39%, aici 36%, 21%. Mare parte, dacă ar face un 39% pe această urcare, am putea vedea un 5,5-5,6 pentru această paritate. Da? Deci aici mă aștept în range-ul ăsta să vedem un ton. Poate să fie 6, depinde foarte mult cât de grea va fi această recesiune care urmează și dacă nu dăm în alte lucruri, în stagflation, în depression și alte lucruri mai nasoale. Da? Dacă nu se întâmplă asta și mergem conform planului, care momentan cam asta văd, putem pune un top în range-ul ăsta de aici. Apoi aveam o corecție reală. Bun, v-am mai pregătit ceva bonus pe partea asta, deoarece cred că vă plac bonusurile, nu știu unde era, cred că aici. Trebuie să dăm un pic exit. DXY Forex, puțină răbdare, nu strică nimănui. Da, este aici, imediat vi-l aduc pe grafic, este zona asta de aici. Îl punem aici și ne uităm la ceva interesant. Când se va întâmpla? Okay? Când cred eu că se va întâmpla? Mare atenție aici. Când cred că se va întâmpla? Dăm prezentare aici și vă explic imediat. Ok, bun, putem să vedem aici 34 de săptămâni de la subsol la top, 33 de săptămâni de la subsol la top, asta era în 2008-2010, 67 de săptămâni, 46 de săptămâni, 118 săptămâni, aici avem undeva la 86. Deci dacă facem o corelare, am putea vedea 1 mai 2023, uite cât de bine se pupă, cu Q1 2023 pentru o capitulare reală pe piețe. Aici 87, aici ar fi undeva din nou 100 și ceva de săptămâni în care am putea vedea topul undeva la 5,5-5,6, poate stretch 6, dar nu cred, pentru această paritate RON-euro. Ok? Dacă vă place bonusul, apăsați butonul de like. Ok, am trecut prin toate astea, am vorbit și despre Ray Dalio, am vorbit și despre Nixon, de ce avem dolarul și de ce se întâmplă toată treaba asta de aici și de ce bogații joacă jocul ăsta de foarte mult timp, în care își mută banii în momentele grele din piață în USD. De ce își mută banii acolo? Deoarece vor să aibă putere de cumpărare, lichiditate, să cumpere toate aceste asset-uri pe care săracii le vând în momentul de față de nevoie, să le cumpere la prețuri foarte mici pentru a-și păstra banii mai departe. Ok, jocul pe care ei îl fac de atâta timp, dar se pricep extraordinar de mult la el. Bun. Ieșim de aici, deja 36 de minute acest video. Bun, metalele. Ok, trecem prin metale aici. Aur USD, avem argint USD. Și avem în recesiune toate cad, inclusiv aurul. Știi că este acest lucru care se spune în piețe, aurul este un store of value pe recesiune. Nu este adevărat. Nu este adevărat deloc și imediat demontăm și acest lucru. Cumpărai aur în 2011, acum erai pe minus 13%. Aici nu mai punem inflația. Aurul își pierde ușor statutul de store of value, deoarece tehnologia evoluează, iar generația nouă investește în aurul digital Bitcoin, deoarece Bitcoin a cam furat din market cap-ul aurului. Graficul arată bearish și în medie am putea vedea o corecție de 29-30% care ar reduce prețul spre 1358-1420. Hai să vedem aici graficul rapid. Aur USD. Dacă ne uităm aici în 2008, putem să vedem că a luat minus 29%, store of value pe naiba. Putem să vedem că am mai luat și aici încă o dată minus 22%. Spre 2006. Dacă ne uităm aici, a luat minus 44% când? Undeva în 2012-2014, da? Deci a luat minus 44% și acum dacă țineai aur, erai pe minus. Dacă țineai aur de 10 ani, erai pe minus în momentul de față, nici inflația nu o bătai. Și arată cam așa. Clar, l-am shortat, v-am și zis că am shortat aurul, probabil vom vedea targetul ăsta atins de aici. De sigur am și stop loss, dacă cumva urcă înapoi spre regiunea asta, stop loss break-even, dar cam asta cu aurul, da? Bun, deci am mai demontat și pe asta că aurul este store of value într-o recesiune. Bun, argintul.
L-am pus și pe el aici, vedem argintul, target undeva spre regiunea de $10-12, la fel dacă nu urcă înapoi peste 23, asta este regiunea în care vedem că din nou a picat, asta era regiunea de short sau la retest aici pentru a avea target un pic mai jos pentru cine să mai pricepe la TA, la analiză tehnică. Aurul nu ar trebui să prezinte o opțiune de investiție dacă portofoliul tău nu este unul care trece măcar de $250.000, cel puțin asta e opinie proprie, deoarece aurul în mare parte este un hedge, nu? Este un hedge, la fel și mărfurile sunt hedge. Mai departe, deoarece nu vreți să ține acest video la infinit, mărfurile, avem aici, când se confirmă înainte de recesiune, mărfurile cad, putem să testăm și asta. Suntem în ultima etapă de tranziție între epoca industrială și cea tehnologică, sper că am scris bine aici. Dacă tranziția se termină cu succes, petrolul și alte mărfuri primordiale pentru traiul pe această planetă o să scadă masiv. Tehnologia va înlocui ușor petrolul, gazul, până și nevoia de grâu pentru hrană la un moment dat în viitor. Având în vedere că suntem în ultima etapă, cei care au traistele pline de resurse încearcă să scape de ele la cel mai mare preț posibil, la cel care plătesc prețuri. Suntem noi. Desigur, ați văzut cât este gazul, ați văzut cât este prețul. De ce? Noi. Ei au traistele respective. Știu că suntem în ultima etapă pe această creștere, da? Deoarece suntem în etapa de tranziție spre epoca digitală totală, trebuie să-și vândă aceste asset-uri la un preț cât mai mare. Și hai să mergem înapoi pe mărfuri aici. Petrolul USD. Putem să vedem că, dacă ne uităm la mărfuri, putem să vedem că piața în momentul de față aproximează și este priced in pentru o recesiune în Q1 2023. Cel puțin asta arată piețele în momentul de față. Că avem aproape un priced in pe o recesiune, da? Aici, minus 38% vedem pe crude oil, pe petrol, dar am văzut în trecut că a luat minus 52%, a luat aici minus 78%, care a luat din nou minus 78% ca în 2008, până să vedem 76,91%, aici am putea vedea undeva $30-40, dar în prima fază cred că va face un bounce de aici. Cred că va face un bounce de aici înainte să vedem targetul ăsta atins probabil undeva anul viitor, dar da, când este recesiune sau înainte vedem ce se întâmplă cu mărfurile în general. Bun. Mai departe, grâul îl putem și pe el vedea aici, pare că în momentul de față la fel, dacă confirmăm o recesiune, data trecută a luat minus 68%, a mai luat în trecut pe recesiune 62 și 65% scăderi, acum pare că ar veni undeva în regiunea asta de aici de 505 pe grâu, dar să ține un pic mai bine și pare că pe timpul iernii consider eu că ăsta va avea un bounce în primă fază înainte de această capitulare, în regiunea asta de sus de aici, deoarece iarna, și foarte bine că grâul are această tendință să urce, da? Deci la anul viitor probabil undeva spre vară sau la finalul primăverii. Gazul, la fel și el, ne-a dat un semnal 6,59, probabil bounce din regiunea asta de aici, dar cu timpul probabil vom vedea aici undeva la minus 81,38%, care vine undeva la 1,8 $. Iar să se va întâmpla undeva anul viitor, dar asta depinde foarte mult și de ce se va întâmpla cu războiul. Da, cu războiul și vorbim și despre război imediat. Bun, deci asta vedem aici pentru gaz și pentru toate celelalte resurse. 10-year Treasury și am ajuns la ultimul punct de aici. CBOE 10-year Treasury, dăm pe prezentare și vedem destul de frumos de ce TNX trebuie să scadă ca să vedem capitularea. În toate ciclurile precedente, înainte să vedem o capitulare reală pe Bitcoin sau în piețe, 10-year Treasury trebuie să capituleze în același timp cu piețele. 10-year Treasury îți arată cât de mult își asumă risc investitorii în piețe. Dacă 10-year Treasury crește, adică obligațiunea de 10 ani, să o lăsăm așa mai pe scurt, înseamnă că economia este slăbită, iar lichiditatea se îndreaptă spre instrumente care nu au un câștig atât de mare, dar sunt mai sigure. Da? Și vedem aici CBOE 10-year Treasury Note Yield și putem să vedem comparația pe care v-am mai arătat-o cu Bitcoin aici. Da? Să vedem ciclurile precedente. Am avut topul aici pe Bitcoin, am avut această 10-year Treasury care este cea de jos în scădere. Am avut din nou topul aici, am avut la fel 10-year Treasury Note în scădere. Asta era în 2013. Vedem 2017 aici, am avut topul, am mai urcat un pic și apoi a fost în scădere o dată cu Bitcoin și am avut capitularea. Vedem aici din nou același lucru chiar în topul ăsta de aici pe care îl vedem în prima parte a anului 2021 și apoi am avut topul ăsta final, la fel am avut capitularea odată cu 10-year Treasury Note și apoi am avut bounce-ul spre un nou all-time high odată cu 10-year Treasury Note. Acum, ăsta a avut aici o mică capitulare, dar acum să ducem un baby, targetul ar fi undeva spre 4,2-4,8% și asta vrem să vedem, vrem să atingă targetul ăsta la 4,2-4,8 aici în regiunea asta, poate undeva chiar spre 5, dar apoi am vrea să vedem capitulare pentru Bitcoin, capitulare pentru 10-year Treasury, adică oamenii să nu mai își ține banii în asset-uri de astea neriscante, ci să
revine în piață riscul, da, asta vrem să vedem și atunci, de-abia atunci putem zice da, bear marketul se termină. Până atunci nu putem spune asta și nu ne putem pregăti pentru un bull market, ci pentru un bear market și pentru capitularea doar ce urmează o perioadă extrem de importantă. Bun, mai departe, vă place, nu uitați butonul de like, ok? Butonul de like. Mai departe, doar ce mai avem aici câteva. Capitularea importantă, o oportunitate care vine odată la câțiva ani, capitularea în piețe și dăm un prezent aici. Capitularea în piețe este un fenomen care se întâmplă mai mereu în ciclurile de piață negative, dar reprezintă oportunitate. Capitularea o putem vedea dacă traiectoria rămâne aceeași la început de 2023. Vedem aici, foarte frumos, nu reliefat de mine, nu știu dacă mai se dă zoom pe el sau nu se mai dă zoom, reliefat de mine acest Wall Street cheat sheet. Unde ne aflăm în momentul de față? Zice că în denial. Spre denial urmează panica și capitularea sau ceva în range-ul ăsta de aici. Și apoi 2023 probabil va fi anger, depression și atunci probabil vom vedea și un disbelief rally și mă aștept la asta. Mă aștept să vedem niște rally-uri ratate undeva spre începutul anului 2023 după capitulare. Da, după capitulare. Bun, altceva aici mai avem, da, am mai reliefat ceva aici, dacă mergem înapoi pe partea de capitulare, am mai reliefat asta. Am reliefat de ce este oportunitate. Știm foarte bine, uite, am avut capitularea asta aici în 2015, uite ce s-a întâmplat după, plus 12.000% pentru Bitcoin. Am văzut aici capitularea asta în 2017, apoi plus 303% și apoi ulterior 1403%. Și aici dacă vedem o capitulare, cum am mai vorbit în range-urile astea de jos, rămâne de văzut unde, da, 10-12.000 ar fi plauzibil, dar poate și mai jos. Putem vedea o nouă creștere și atunci putem atinge zona de 100.000. Știm foarte bine că așa face Bitcoin, că toată lumea zice că Bitcoin se duce la 100.000. De fapt nu se duce la 100.000, ci se duce la vreo 10.000 și apoi după vreo 2 ani de zile se duce la 100.000. Bun. De ce? Vai, am spus mai devreme, deoarece oamenii bogați, cei care știu să joace acest joc, nu își vor lăsa banii în USD, deoarece el pierde putere de cumpărare în fiecare zi. Da? Cash is trash. O să revină în aceste asset-uri de risc la momentul potrivit. Ce mai avem aici? Mai avem ceva pe partea de capitulare? Da, mai este ceva pe partea de capitulare. Dacă nu m-ați crezut cu Bitcoin, putem să vedem bursa americană încă din 1958, în care aici am avut capitularea în 1958, apoi a făcut plus de 207%. Am avut în 1976 capitularea, bam, a făcut plus 400 și ceva la sută. Am avut capitularea aici în 1994, a făcut apoi 500 și ceva la sută, am avut din nou capitularea în 2000, iarăși a făcut 93%, am avut capitularea în 2008, a făcut 435%, iar o dată capitularea în 2022 unde a făcut din nou 111% pe plus. Deci, concluzia este că aceste capitulări sunt momentul în care vrea să intri de fapt în asset-urile în care tu crezi că vor performa. Bun, merge bine. Toate drumurile duc la 2024. Redresarea piețelor. Despre asta este vorba. În acest moment toate drumurile duc la 2024 pentru a reîncepe un ciclu bullish pe piață. Dacă nu? Rata dobânzii este preconizată să scadă în 2024, da? Deci pentru a reîncepe un ciclu bullish de piață avem nevoie de asta. Rata dobânzii este preconizată să scadă în 2024, Bitcoin halving, deci pentru asta, alegerile prezidențiale în SUA, care sunt destul de importante, terminarea războiului dintre Rusia și Ucraina, toate astea se pot întâmpla spre 2024, a zice că nu trece războiul de 2023 și am mai zis asta, într-un fel sau altul se va termina în 2023. Decisiunea confirmată deja, faptul că Fed-ul trebuie să treacă de la quantitative tightening la quantitative easing, cum ne-a zis deja Jerome, el preconizează că o să scadă rata dobânzii de referință undeva spre 2024, inflația preconizată să scadă tot spre 2024 de către Fed. Timeline-ul, cum văd următoarea perioadă, 2022, văd așa, 2022 Q4, octombrie cât de cât bullish, noiembrie bearish, deoarece avem alegerile, se termină alegerile, inflația probabil va face shoot up undeva în noiembrie, undeva probabil înapoi spre 9 și ceva la sută, decembrie neutru, cam așa văd restul finalului de an, 2023 văd a fi anul capitulării plus raliuri ratate, vom vedea ceva raliuri ratate în care oamenii se vor entuziasma, anul redresării 2024, iar bull marketul văd între 2025 și 2026. Asta luați-o, nu este un sfat financiar, este doar ce văd eu în momentul de față cu datele pe care le avem în momentul de față.
Se pot schimba datele, da, și dacă se schimbă ceva, momentan suntem pe traiectoria de a avea bull marketul spre 2025-2026, nu să sărim peste etapa respectivă. Dacă altceva se întâmplă, dacă cumva recesiunea ezită să vină în 2023, dacă Fed-ul face alte preconizări pentru viitor, vom relua. De aceea e important să rămâneți pe acest canal de YouTube și e important să loviți clopoțelul și dacă sunteți noi aici să loviți butonul de subscribe, deoarece să fiți notificat de fiecare dată când postez ceva, deoarece probabil vom mai avea ceva update-uri pe această prezentare. Okay? Deci asta văd eu, dar luați-o prin ochii voștri. Treceți toată treaba asta în ce ați auzit până acum prin ochii voștri. Din nou aștept comentarii de la voi. Să-mi spuneți ce credeți voi? Ce credeți voi la modul real? Se reia bull marketul în 2025-2026? De data asta va fi diferit și pe Bitcoin și pe toate piețele sau este la fel ca în trecut? Eu nu văd nimic diferit. Și de Jerome ne-a zis deja. Jerome ne-a zis că el se pregătește pentru un nou ciclu de urcare, dar am avut deja 11 ani pe bursa americană de urcare masivă. Avem nevoie de o perioadă un pic mai liniștită de bear market pentru a ne putea poziționa. Și de ce zice asta? Că ăsta e jocul. În momentul de față bogații devin și mai bogați, săracii devin și mai săraci. Bogații își vând asset-urile, bogații își bagă banii în USD pentru fix a cumpăra acele asset-uri. Este același joc, eu nu văd nimic diferit în momentul de față. Dacă ceva se schimbă vă zic, dar mi se pare jocul același. Bun, cam asta am propus eu pentru timeline. Acum mai am câteva chestii de final și vă las, deoarece este destul de lung. Aici, concluzii de final. Pentru a vedea un final de bear market, rata șomajului să crească peste 4,4%, cheie este șomajul, ne uităm clar la șomaj de acum încolo, recesiunea să fie confirmată, deoarece atunci Fed-ul nu o să mai poată să urce rata dobândii de referință și trebuie să treacă de la a nu mai stimula economia la a stimula economia, de a face din nou money printer go brrrr, rata dobândii să nu mai crească, inflația să scadă, 10-year treasury să pună un top, cum am vorbit mai devreme, DXY-ul să pună un top, cum am vorbit mai devreme, Fed-ul să treacă de la quantitative tightening la quantitative easing, money printer go brrr, cum am zis mai devreme, războiul să se termine, mărfurile să scadă destul de agresiv, cum am exemplificat în slide-urile de mai devreme și mare atenție aici. Un semnal important va fi când rata dobânzii o să ajungă la același nivel cu inflația. Deci când rata dobânzii va ajunge la același nivel cu inflația, atunci va fi un semnal pozitiv. De ce zic asta? Paul Volcker, îl știți, nu? Când a mărit rata dobânzii de referință la același nivel cu inflația, undeva la 90 ceva la sută, nu mai țin minte, undeva în 80 ceva, da, în anii 80. Jerome Powell vrea să facă același lucru, dar pe un model un pic mai încetinit, adică o crește. El speră că asta două să ajungă la un anumit punct comun, adică să fie undeva la 4,4%, 4,5% sau cât preconizează el și inflația să fie undeva la 4,4-5%. Atunci este un prim semnal pozitiv că ne apropiem de un final de bear market și ne apropiem de o schimbare a trendului macroeconomic. Okay? Asta v-am propus eu, aștept părerile voastre. Dar din nou aici timeline-ul îl vedeți, da? Destul de clar la ce ne așteptăm. Momentan acest timeline rămâne atâta timp cât lucrurile se întâmplă după acest timeline, adică vedem aici anul capitulării 2023 plus raliuri ratate, anul redresării, trebuie să vedem o redresare în 2024. Trebuie să vedem neapărat Fed-ul că își menține acele previziuni de aici, da? De aici din trecut, pe care vi le arăt imediat, de aici, de la previziuni economice. Da? Deci își menține aceste previziuni de aici, da? Adică Federal Fund Rate la 3,8 în 2023 și la 3,4 în 2024, da? Deci dacă își menține asta cu scădere în 2024, suntem pe traseul cel bun. Dacă cumva vine anul viitor cu altă proiecție, altă predicție, asta va fi undeva la 4 și nu va fi în scădere, atunci da, ne putem îngrijora că o să trecem peste un ciclu de piață și următorul bull nu va mai fi în 2025-2026, ci în 2030. Până acum cred și mențin ideea că recesiunea va veni. Va fi, cum am zis,
în Q1 2023. Capitularea din piețe similară, probabil va fi în 2023, Q1 sau Q2, care va fi o oportunitate destul de importantă pentru noi. Până atunci, lichiditatea este cheie, faceți orice să luați lichiditate, nu mai consumați atât de mult, da? Strângeți banii deoarece urmează un pic perioade dificile, un an și ceva. Cred că nu va sta SUA în recesiune mai mult de un an. Am mai zis asta, cred că în 2024 se va termina recesiunea. Chiar va fi tranzitorie asta, cel puțin așa consider eu. Acum rămâne de văzut. Dacă schimbă părerea, putem merge spre depresie, adică depression, că e depresiune, nu știu cum să traduce exact în română, sau stagflation. Și am mai vorbit despre asta în trecut, uitați-vă la live-urile precedente. Dacă văd semnal că vom merge spre treaba asta momentan, nu-l văd, doar ce Fed-ul face exact ce trebuie pentru a ne poziționa pentru un nou bull market. Nu, o să vă zic, dacă văd asta o să vă zic, dar momentan nu este atât de rău cum preconizează lumea și Jerome ne-a și zis. Ne-a băgat acolo ceva bun, că el se pregătește pentru o nouă creștere a unui nou ciclu de piață. Cred că vom vedea din nou un bear market în 2026, da, și ăla va ține mai mult, până în 2032. Dar asta este un alt subiect și pentru un alt video. Dacă v-a plăcut, din nou, lăsați un comentariu neapărat. Vreau să văd 15.000 de view-uri. Cu 15.000 de comentarii răspund la fiecare comentariu în parte, da? Și vă dau la fiecare inimioară, dar ce este important, da, share. Share-uiți informația asta pe care o vedeți aici gratis, adică la mine pentru voi gratis, cu prieteni, cu familie. Dacă vreți aceste slide-uri și această prezentare, puteți da join pe Patreon. Cei de pe Patreon or să aibă acces la această prezentare, dacă nu, sau dacă vreți să susțineți acest cont și acest canal de YouTube. Numele meu, Daniel, sper că v-a plăcut, vă aștept în comentarii, apăsați butonul ăla de like, vă reamintesc că avem un sponsor, Trade Sylvania, în descriere, neapărat duceți-vă, aveți toate linkurile acolo necesare și Twitter-ul și Discord-ul, neapărat pe Discord, intrați, doar ce suntem peste 5.000, aveți și Telegram, aveți și Facebook, aveți tot de ce aveți nevoie, Instagram, poate dacă vreți să mă urmăriți, toate le găsiți acolo. Aștept opinia voastră, o aștept. Stay safe, much love, ne auzim pe live-uri.